haideți să aflăm care este cel mai bine vândut parfum din Sephora. Bună, ne poți spune care este cel mai vândut parfum de aici din Sephora? Bună, cum să nu? Pe gama de bărbați, cel mai bine vândut parfum este de la Armani și este franciza Stronger With You, care anul ăsta a scos și o noutate, și anume parfumul, care vine cu note de piper roz, salvie, mandarine, toate astea pe o bază de vanilie. Vrei să-l încerci? Sigur. Chiar este foarte interesant. Iar pe partea de damă, cel mai vândut brand este brandul Yves Saint Laurent, mai exact franciza Libre, care anul ăsta a venit cu o noutate și anume primul parfum al lor fără alcool. Este un parfum care se poate aplica atât pe corp cât și pe păr, iar notele de bază sunt vanilie, floare de portocal, mandarine și lămâi. Vrei să încerci? Sigur. Poftim! Chiar îmi place, se simte foarte bine vanilia. Se poate purta și în păr.